Bună ziua! Bună ziua, mame buni, mă! Ne jucăm Shadow Fight! Ce mi-ai băzat audier? Ce facem, mame? Vine ce ești de cu pietre în jam. Ne buni frogul ăla. Ce pune are? Mamă, numai atâtea arme ai, mă! Numai atâtea arme ai! Să știi să le sta! Te mulțumesc? Bă, tu filmezi! Și nu-mi place să mă laud, dar de la 3 ani citesc. N-ai putut să-l bați? Da, mă, nu m-am bătut, nici nu m-am jucat pe el. De 5 luni. Să vede pe tine că ești deștept. Uite ce pare ce mâncare. Apoi ăla are mai mulți de cealaltă. Mai mitor cu crusuri. Hai mă, pățăic, mă. Băi! Nu, hai mă, schimbă. Da, bă, ăsta e fix ca Darius. Bine, ești la regiunea 3-a. Băi! Bang! Tu nu l-ai putut bate pe ăsta, mă? Dar nu m-am jucat. Dugers. Na. Ce deștept e, mă, uite. Monkey Tonky. Ce? Mai multe ori, da. Ce? Ce, mă, nu vorbesc cu voi, mă. Vorbesc cu Nea Petrică de lângă mine. De ce vorbesc cu voi? Bă, tu ești Nea Petrică, mă, care are lolo. Yeah. Amândoi am luat locul ăla. Miroase apte. Ce se sacadează ăsta atâta, mă? E sacadele. Sacadeu. Nu, uite, ce ai, mă? Depresie. Depresie, să vede pe tine. Milo. Bă, așa se sacadează jocul Tom. Ce? Așa se sacadează jocul Tom. Nu, sacadelează. Ce s-a întâmplat? Ce? Bă, ăsta, mă. Iertare. Ce ai? Level 2. Cel mai mare level din lume, că eu sunt level 17. Sau 15, sau 19, sau 20, sau habar n-am cât. Ce are, bă? Bă, la meniu. Și ce rezolvăm? Bă, bun. Să vedem. Oh. Mă lăsăm în jos. Mă nebună. Ce are? Aha, m-am prins. Și ce facem aici? Două diamante, vreau diamante. Asta am încă deja. Ne apărăm ca doi tântâlăi. Da. Eu. Băi. Băi. Da, mă, chiar astăzi am mâncat, mă, de alea acum, de fineti de alea, mă. Și-a venit Andrei, mă, ăsta acum, căucerul și mi l-a luat. Nu-i cu ele. Dar ce vrei să fac, amă, mă? Eu vreau și-mi colectez diamante și cei nu mă lasă. Deștepților. Alex, nu te poți bate, dar ești deștept. Și ți-o mulțumim măcar. Mulțumim cu 4 lei. Da, cu 0,0 bani. Adică cu 0 lei, 1 bani. Și s-ar putea mai mult să-mi dai pe ele. Bucură-te. Nu mă gândesc, nu știu ce mă nu mi le-au luat aia, știi ce m-au luat? Jucărie. Ce? Jucăria, tănie. Nu, eu nu-ți bei pe urmă joc cu jucăriile, dar măcar să-i le dau la frage meu. Ce ți le dau? El să joacă cu ele. Bine, mă, ce? ți le dau? Nu-mi place româna. Ba, nu. Ce se sacadează atâta, mă? Nu, i-am atins mâna și nu a picat. Du-ți pe candy. Nu. Are un fucking shot? Nu. Nu. Pac-Man. Nu. How would you fuck? Nu. Nu. Știu ce înseamnă. Puneți în comentarii, puneți alu Pigu și eu vă scriu ce înseamnă pe invers. Ba nu, eu vă scriu cuvântul și voi scrieți ce înseamnă pe invers. Mira ce de la torța asta, mă. Nu! Da. Cred că ai suboritoare în cur dacă faci așa. Ce? Cred că le-a băgat cineva la ea când se bage suboritoare în cur, așa face. Băgați o pozitare în cură, exact. Aceea e zis.
să chiar să scape. Chiar, nu, am vrut să fac o schemă. De ce și ninja aia e bun? E bun. Vrea bătaie? Ce domn? Ce? Vrea. No, bun. Cam atât a fost văzut de astăzi, oameni buni. O să obrați filmarea. O să ne dați like-uri și coment și să vă Comentarii. abonați. Salut!